Bună! Sunt Maria de la Real Gems și astăzi o să abordez un subiect un pic mai delicat. Vreau să vorbesc despre Blood Diamonds. Citesc de curând cartea Blood Diamonds de Craig Campbell și aceasta m-a inspirat să fac această filmare. Cred că ați auzit de filmul Blood Diamonds cu Leonardo DiCaprio, vi recomand să revedeți, dar foarte important de văzut este un documentar pe YouTube despre Blood Diamonds și despre diamantele provenite din zonele de conflict, în special în Sierra Leone. Dar nu numai. Haideți să vedem de ce în aceste zone, de ce s-au creat aceste conflicte în Sierra Leone sau în Namibia. Problema, așa cum apare și în documentarul de pe YouTube, este din modul în care se găsesc aceste diamante. În Sierra Leone și în Namibia, aceste diamante se găsesc la suprafață pe arii foarte, foarte extinse. Spre deosebire de alte zone, cum ar fi în Africa de Sud, unde diamantele se găsesc în Kimberley Pipes, în tumurile de kimberlit, foarte vertical, foarte adânc în pământ. Când ai diamante care se găsesc pe o arie foarte, foarte, foarte extinsă, este foarte greu să controlezi minarea acelor diamante, astfel încât foarte multe persoane pot să își iau un pan simplu și să se ducă în râul din spatele casei și să se apuce să mineze. Faptul că în Sierra Leone mai este și o junglă cu o vegetație stufoasă a ajutat, între ghilimele, la răspândirea acestei practici de minare ilegală. Inițial, când s-au găsit diamantele în Sierra Leone prin anii 1830 sau ceva de genul, doar statul de acolo avea drept să mineze pentru acele diamante. Problema e că oamenii de acolo erau oameni simpli, oameni pescari sau care produceau, nu știu, orez sau alte bunuri. Și pe acei oameni nu interesau neapărat diamantele, nici nu știau ce sunt, li se părea o chestie lipsită de valoare, nu dădeau prea mare importanță. Și în momentul în care s-au descoperit diamante în Sierra Leone, în momentul în care britanicii au făcut primele minări în zonă, pentru că Sierra Leone a fost o colonie britanică, în momentul acela foarte mulți albi au venit în Africa și s-au apucat să caute diamante pe acolo. Populația africană se ignora, nu interesau, nu li se păreau așa ceva de genul, au venit și nebunii ăștia albi să se mocirlească pe râurile noastre. Nu erau deloc impresionați. Dar apoi, în al doilea război mondial, câteva lucruri s-au schimbat. În primul rând, ei au luptat alături de armata britanică în Myanmar, în Burma, și atunci au văzut acolo, în Myanmar, la fel este o zonă foarte, foarte bogată în pietre prețioase, în diamante, foarte cunoscut este probabil rubinul de Burma, Pigeon Blood Red Ruby, deja are un trademark. În momentul în care au văzut cât de valoroase sunt acele pietricele albe pe care călcau ei când se duceau spre pământul lor pe care trebuiau să-l sape, când am văzut ce valoare au, câți bani sunt dispuși să plătească albii, să zic așa, pentru acele pietricele, atunci a schimbat un pic punctul de vedere.
Atunci, după al doilea război mondial, oamenii au început cumva, a venit și o perioadă un pic mai grea, mai de foamete, cum a fost practic în toată Europa de altfel după al doilea război mondial, și atunci oamenii au încercat să găsească modalități de a câștiga mai mulți bani. Și au ajuns să se ducă să prospecteze ei înșiși, să meargă pe terenul din spatele casei până zonele greu accesibile, poate, și să caute ei singuri acele diamante. Și acele diamante, inițial, guvernul din Sierra Leone a creat un sistem în care pentru o sumă modică aveai dreptul să prospectezi într-o anumită zonă. Și după aia bunurile pe care le găseai, prin intermediul lor, ajungeau în afara țării. Lucrul acesta a funcționat la început și a fost ok. Oamenii au început să caute singuri diamantele, până a ajuns în momentul în care nu se mai producea orez deloc, nu se mai găsea deloc mâncare, pentru că oamenii doar asta făceau, stăteau și căutau diamante și nu se mai ocupau de lucrurile cu care se ocupaseră inițial, de producție de hrană. Și atunci statul din Sierra Leone a vrut cumva să obțină controlul și au băgat inițial prin niște taxe un pic mai mărite, dar la un moment dat au băgat și un embargo în această lăcomie, să o spun oarecum, de a câștiga mai mulți bani pe resursa aceasta naturală, și anume diamantele. Asta a fost momentul în care lucrurile au început să ia razna în Sierra Leone. Din acele momente, oamenii cumva s-au împărțit în două tabere, într-un fel. Oamenii care erau nemulțumiți de actuala conducere și de guvern și de legile care începuseră să înrăsprească, ajunsese o guvernare un pic tot spre totalitarism, dictatorial. În acea direcție se ducea încet, încet. Și oamenii au început să fie din ce în ce mai nemulțumiți, astfel încât au apărut grupările. Aceste grupări inițial mai micuțe și mai împrăștiate s-au condensat într-o singură grupare principală, RUF. Și această grupare RUF inițial s-a poziționat ca fiind de partea populației împotriva actualei guvernări, pentru eliberarea oamenilor, și cam acesta a fost discursul lor. Cu timpul, inițial oamenii din Freetown fiind capitala și Sierra Leone, oamenii erau cumva bucuroși că, wow, această grupare RUF o să îi salveze de lucruri care lor li se păreau nedrepte. Și atunci au fost primiți cumva cu deschidere această grupare. Această grupare, ca să obțină armament, să obțină bani pentru a se dezvolta, a pus stăpânire pe minele din zonele mai puțin accesibile și mai greu de controlat ale guvernului. În zone unde era poate o vegetație un pic mai bogată, mai luxuriantă și erau greu de depistat. Zone mai pe la periferii. Și aceste zone pline de diamante, de altfel, au intrat în stăpânirea celor de la RUF. Tot ce se mina acolo se exporta ilegal în alte țări, în țările vecine, și de acolo ajungeau în Belgia, la Antwerp sau peste tot, practic peste tot în lume.
Problemele au apărut în momentul în care oamenii din organizația aceasta RUF avea nevoie de din ce în ce mai mulți oameni care să mineze, să se ocupe de a scoate aceste diamante la suprafață. Și în momentul în care oamenii nu erau colaboranți, în momentul acela aplicau forță, aplicau teroare, au început să amenințe, să schingiuiască civilii, oamenii simpli, țăranii, cum ar veni, oamenii care nu au nicio treabă cu această activitate de minare, dar stau în satele lor și sunt oameni liniștiți. Au fost niște alegeri libere, alegeri care au fost câștigate de guvernul respectiv la conducere. Puteți să vedeți această istorie un pic prin documentarul de pe YouTube. Ei bine, în momentul în care s-au terminat acele alegeri, din momentul acela lucrurile au escaladat puternic. Gruparea teroristă din RUF au început să taie mâinile oamenilor pentru a nu mai vota, pentru că ei spuneau că au votat cu mâinile, prin urmare n-ar trebui să mai voteze, așa că le tăiau mâinile. Mi se pare horror chestia asta, aveau o expresie: vrei mânecă lungă sau mânecă scurtă, adică vrei să stai mâna de aici sau de aici, și mi se pare absolut horror chestia asta. A ajuns efectiv o teroare pentru toată populația. Din păcate, tot ce înseamnă lumea diamantelor, comunitatea europeană, internațională, era efectiv oarbă la tot ce se întâmpla aici. Mai mult, unii susțineau că nu e niciun conflict, că totul este sub control, că nu e nimic periculos. De Beers, care avea controlul asupra exporturilor din acea țară, ziceau că ei nu au nicio treabă cu acele diamante, că ei nu iau de acolo. Era totul pe principiu, îmi scuzați expresia, nici usturoi n-a mâncat, nici gura nu miroase. Nimeni nu știa nimic, totul era ok, nu era conflict, nu se întâmpla nimic, dar diamantele care ieșeau în mod oficial din Sierra Leone scăzuse ca număr considerabil, iar diamante care ieșeau din țări care nu produceau diamanți, nu produceau mai mult de câteva sute de kilograme de diamante, acum produceau anual zeci de tone de diamante sau lucruri de genul acesta. A fost, într-un final, a ieșit la suprafață conflictul acesta pentru că era destul de grav și nu prea aveai cum să ascunzi prea mult timp lucrurile acestea. Au fost implicată și armata, au primit ajutor, guvernul actual, respectivul guvern a primit ajutor pentru a restabili ordinea. În fine, s-a încheiat conflictul oficial. După aceea, pentru a preveni astfel de conflicte pe viitor și în alte țări, s-a creat un sistem, The Kimberley Process. Cei de la De Beers au inițiat acest sistem de Kimberley Process, prin care, spun ei, ar trebui să prevină astfel de conflicte pe viitor. Sistemul e în felul următor. În momentul în care extragi niște diamante dintr-o mină, în momentul respectiv diamantele sunt fotografiate, se sigilează un pachet în care sunt trecut gramajul și, datele despre acele diamante, se fac și niște poze, după aceea se pun într-un sistem informatic și se exportă cu toate aceste informații, astfel încât când se ajunge la procesator, acesta să aibă o trasabilitate a diamantelor. Sună bine, sună frumos, dar nu e foarte aplicabil. Sistemul nu funcționează cum ar trebui să funcționeze. Atâta timp cât diamantele care sunt minate dintr-o zonă
smuggled, furate și trecute granița într-o altă țară și vândute ca fiind diamante dintr-o altă mină, dintr-o țară în care nu există conflict, atunci sistemul creat este complet inutil. Și lucrul ăsta se vede prin faptul că în Belgia, la Antwerp, ei notau și câte diamante primeau și din ce țară. Și, de exemplu, Sierra Leone exporta un număr de diamante și Belgia, după aceea, în statisticile lor, vedeai un număr de 2 ori mai mare provenind din Sierra Leone de diamante. Era o discrepanță între aceste valori. De altfel, țări care nu pot produce mai mult de câteva sute de kilograme de diamante pe an exportau zeci de tone de diamante. La fel, o mare discrepanță în lucrurile acestea. Faptul că procesul creat de Kimberley Process nu poate fi supus unui audit, unui proces de verificare, la fel ridică mari probleme de seriozitate acestui proces Kimberley. Sunt multe probleme cu acest sistem care, după părerea mea, nu rezolvă. Deci, ne punem problema, dar cum putem să rezolvăm totuși problema aceasta să nu mai existe blood diamonds? Să nu mai existe problema, să nu mai apară conflicte alimentate de diamante provenite din în urma cărora oamenii pot suferi, oamenii simpli pot suferi. Și mi-a plăcut foarte mult acest print screen din film și o să vă citesc câteva citate din cartea de care am pomenit la început, Blood Diamonds, și citatele spun în felul următor. And there was certainly no lack of buyers. Everyone from legitimate brokers employed by Belgium cutting houses to agents to the Iranian-backed Lebanese terrorist organization Hezbollah crowded the streets and hotels of Monrovia, eager for the chance to buy diamonds from the roof. Monrovia was a no man's land of freewheeling dealing in diamonds that had been soaked in the blood of innocent Sierra Leones. For the legitimate brokers, it meant cheap goods and high profits. For the terrorists, it presented a picture-perfect opportunity to launder vast amounts of money undetected, an important development in the role diamonds would come to play in international terrorism in the beginning of the new century. E incredibil că, practic, cumpărătorii sunt cei care au alimentat acest război. Într-un fel, aceștia sunt responsabili indirecți pentru sângele vărsat în Sierra Leone și pentru schingiurile care au avut loc acolo. Și o să mai citesc o declarație a unei persoane care apare tot în această carte. Listen here, he said. If the government made it easier to buy legitimate diamonds, people like me wouldn't have to deal with these savages. But I'm a businessman. What else can I do? Faptul că ei știau că cei din RUF fac aceste atrocități, faptul că știau că oameni simpli sunt omorâți sau sunt schingiuiți, nu conta foarte mult, având în vedere comparativ cu prețul sau cu banii pe care îl câștigau. Chestia asta mi se pare destul de gravă și ridică multe semne de întrebări referitoare la natura umană, dar nu o să intru în această parte și nu o să încep să filozofez pe subiectul acesta. Un ultim citat și am terminat.
When the embargo was placed on Sierra Leone diamonds, all it truly meant was that the traders who legally exported 9,320 carats recorded in 1999 would have to smuggle their goods instead to Liberia or Guinea, which had no restrictions or certification requirements. During the period when the embargo was in place, everyone mining diamonds in Sierra Leone became a smuggler. Așa cum s-a întâmplat și cu embargoul impus la alcool în America, orice embargo, practic, va ajunge mai devreme sau mai târziu să alimenteze piața neagră. Așa încât diamante care sunt provenite pe căi ilicite sunt distribuite încă în prezent în piață. Ce putem face noi? Aici, ca și consumator mă refer. Aici un pic mai dificilă problema, un pic mai problematică. Dacă noi am spune, toți consumatorii, am luat atitudinea și am spune nu mai vrem diamante de conflict, vrem doar diamante cu certificare, ei bine, nu există un sistem care să garanteze acest lucru 100%. Chiar The Kimberley Process este cel care are mari probleme în garanta chiar în prezent. Am citit un articol de curând, o să vă pun link-ul mai jos, descriere. Chiar în prezent sunt probleme mari chiar cu acest sistem Kimberley pus la punct de autenticitatea pietrelor. Pe de altă parte, din câte știu eu, De Beers lucrează la un sistem de traceability a diamantelor, de trasabilitatea diamantelor, folosind tehnologii precum blockchain. Sincer, mă îndoiesc, așa cum cunosc eu tehnologia blockchain, mă îndoiesc că și acest sistem va avea sorți de izbândă. Mi se pare mai degrabă un demers publicitar, să zic așa. Pe principiu demonstrăm sau vă arăt eu că diamantele sunt sigure, dar 100% nu ai cum să previi acest sistem de smuggling, atâta timp cât există cumpărători dispuși să cumpere, atâta timp cât există oameni dispuși să-și să ducă diamantele dintr-o țară în alta. Acestea sunt niște diamante brute. Deci, după cum vedeți, acestea sunt niște diamante brute, așa sunt ele de micuțe. Cei drept, aceste diamante nu au claritate absolut deloc, deci nu cred că ar fi o problemă pentru doritori să le fure. Dar închipuiți-vă pietricele de această mărime, poate și un pic mai mari, care pot fi ascunse oriunde. Pot fi ascunse de către turiști într-o pastă de dinți. Pot fi ascunse în tocuri special create. Pot fi ascunse absolut în orice zonă. Au fost persoane care... E un caz în carte de o persoană care și-a pierdut un ochi și ascundea diamantele în spațiul lăsat între spațiul liber și ochiul de sticlă. Și în prezent sunt persoane care încearcă să fure din aceste mine diamante și chiar într-o mină de la De Beers este un caz al unei persoane care a avut un porumbel călător
și a învățat porumbelul cărător să vină la el, să pună niște diamante în săculețul de la piciorușe și să-l trimită spre casă. Și la un moment dat a fost atât de lacom încât a pus foarte multe pietricele și porumbelul n-a mai putut să mai sară, să zboare deasupra gardului. Și evident pasnicii l-au prins, au luat diamantele și după aceea au lăsat porumbelul să plece să vadă încotro se duce și au găsit casa omului și pe omul respectiv l-au arestat. Așa încât există tot felul de soluții ingenioase de a duce pietrele dintr-o țară în altă sau de a fura pietrele dintr-o mină în locuința proprie. Problema apare nu atunci când iei o piatră, două, trei. Problema apare când sunt zeci de carate, zeci de mii de carate. Și atunci deja e problematic. Când persoane ajung să aibă pe mână milioane de euro în diamante, au și o putere foarte mare. În America de Sud, cartelurile de droguri sunt plătite, alimentate cu diamante. E un caz în carte în care rușii plătesc în diamante o persoană pentru a obține informații secrete. Diamantele, avantajul lor este că au o valoare foarte mare într-o suprafață foarte mică, sunt nedetectabile atunci când treci granița, niciun detector de metale sau nimic nu poate să detecteze că ai un diamant în pasta de dinți, așa încât sunt foarte, foarte ușor de trecut granița, sunt foarte desirable de către populație și atunci se vând foarte repede. Avantajul lor că sunt foarte lichide, să zic așa. Sau singura variantă la care mă gândesc, prin care am putea să oprim aceste atrocități care se petrec în continuare în zone precum Africa, deși nu numai, ar fi aceea de a opta pentru diamante sintetice. Există deja un proces foarte dezvoltat de a produce diamante sintetice, astfel încât ele să fie identice cu ochiul liber pentru absolut orice cumpărător. Sunt două procese, HPHT și CVD. Aceste sisteme au performanță atât de mare încât ele pot crea diamante sintetice aproape identice. Practic sunt tot diamante, tot carbon, tot duritate de 10, aceleași efecte optice are. Din punctul ăsta de vedere sunt identice. Și atunci poate am putea să ne orientăm către aceste diamante sintetice. Din păcate, dacă facem acest lucru, foarte multe țări care minează în mod legal și a căror economie se bazează pe producția de diamante și pe exportul de diamante, cum ar fi Africa de Sud sau alte țări, vor avea grav de suferit. Dacă n-ar mai exista deloc cerere pentru diamante naturale, atunci economia acestor țări s-ar prăbuși. Mai este și varianta în care să încercăm să cumpărăm doar diamante sau bijuterii cu diamante vechi, diamante care au fost minate înainte de 1990. Pentru că tot ce este după 1990 ar putea proveni din astfel de zone de conflict. Din păcate, foarte puține persoane întreabă de unde provin diamantele, se interesează dacă au fost sau nu provenite din zone de conflict și pentru foarte puține persoane contează efectiv că oameni complet necunoscuți dintr-un continent foarte departe de noi au rămas fără mâini,
au rămas chingiuiți pe viață și poate suferă în continuare. Cam atât am vrut să zic despre Blood Diamonds. Sper ca pe viitor să luați decizii înțelepte când vine vorba de achiziția unor diamante sau unor bijuterii cu diamante. Dacă pentru orice comentarii vă stau la dispoziție, puteți să-mi puneți orice fel de întrebare. Dacă v-a plăcut și mai vreți să aflați lucruri interesante, puteți să-mi dați un like, un share, să dați subscribe la canal. Promit că data viitoare vom vorbi despre lucruri mai vesele.